să ridic drona. Filmujește, mâncăptește. Da, nu teleporta spre mine. Oh my god. Nu mai văd nimic de soarele ăsta. Nu! Credeam că vrei să dai spre mine. Opa! Opa! Stop! Pune-mă aici să mai... Papoi, da, papoi, nu? Aha. Deci că... Oh, ți s-a stricat? Nu, că Dăm stop.